Ce fac și ce mănânc pentru a fi în deficit caloric după ce mi-am terminat programul de detox pentru a ajunge la kilogramele pe care eu mi le doresc. În primul rând, mă hidratez mai bine, beau mai multă apă într-o zi, pentru că nu făceam lucrul ăsta. Puneți în obicei să ai tot timpul un recipient cu apă după tine. În al doilea rând, mi-am schimbat obiceiul de a face cumpărături. Merg mai des pe la raionul de legume, de unde mi-am cumpărat o salată, castraveți, ceapă verde, roșii și pregătesc o salată delicioasă la care voi adăuga doar niște zeamă de lămâie, fără sare, fără ulei, pentru că uleiul conține foarte multe calorii. Monitorizez absolut tot ce pun în salată, îmi calculez într-o aplicație numărul de calorii pentru a avea o evidență a numărului de calorii pe care eu îl consum zilnic. Să fie aproximativ, nu trebuie să fie exact, dar să fie aproximativ, pentru că fără o evidență clară nu prea ai cum să mergi în deficit caloric și poate mănânci mai mult decât te-ai fi așteptat în ziua respectivă. Alături de această salată îmi voi pregăti și o omletă din 3 ouă, dar voi scoate 2 gălbenușuri pentru că acestea la fel sunt calorice și vreau să mănânc cantitativ mai mult și să mă bucur de o masă bogată, dar slab calorică. Așa că vă recomand să faceți și voi lucrul ăsta. Poftă bună, sper să vă placă și omleta și salata. Nu uitați să dați un like, un subscribe și ne vedem în episodul următor.